Bun găsit, dragi prieteni! Invitatul nostru de la această oră, așa cum puteți vedea, este domnul Dan Iene, iar subiectul este cu totul și cu totul special și deosebit. Cred că aveți foarte multe de aflat din emisiunea noastră de astăzi. Despre om și tehnologia informației, vorbim mereu despre inteligență artificială, despre câte și mai câte, dar nu numai, o să vedeți, subiectul este interesant. Bună dimineața, Dan, și îți mulțumesc că ți-ai rupt o oră din timpul tău și ai venit la emisiune. Servus și servus tuturor! Îți mulțumesc tare mult! Ce se întâmplă cu omul zilei de astăzi? Pentru că și noi, și aici în emisiune, asta gândim. Cum să mai îmbunătățim atitudinea omului de astăzi? Să mai schimbăm lucrurile către bine? Prima dată aș veni cu o paranteză. Ce are tovarășul ăsta cu subiectul ăsta? În domeniul în care lucrez, este foarte important să studiez tradiția. Și una dintre aplicările mele mari ale vieții mele și un sens al existenței mele este domeniul tău al sportului, ca să sportului, da? Este taoismul. Gândirea și filozofia taoistă chineză, cea care a fondat una dintre cele mai mari curente de gândire de pe planetă. Dacă ne gândim la confucianism, dacă ne gândim la tot ceea ce înseamnă mai târziu budism, zen-budism, shintoism, toate au o rădăcină în acest taoism. Foarte multă lume se întreabă ce treabă are religia cu subiectul informației. Prima dată, taoismul nu este o religie. Este un mod de gândire, un mod de cunoaștere în care omul a încercat să se regăsească în tot acest cosmos, în tot acest univers. Și atunci ei au pornit a cunoaște științific, nu pe bază de păreri. Am impresia că nu. Ei pur și simplu au fondat cunoașterea umană și au ajuns la concluzia că singura capacitate a omului de a fi în prezența realității este matematica. Deci ca să vedeți cât de drum e scurt, scurt e drumul de la sport la matematică. Da, și primul limbaj informatic care a apărut vreodată pe planetă este undeva decelat în jurul anului 1000-1300 înaintea noastre, cu nuanțe foarte clare începând cu anul 600-640 înaintea noastre, când apare pentru prima dată sistemul binar al Yin și Yang. Yin și Yang de fapt este un sistem binar în 0 și 1, în care Yin-ul este partea de 0 și Yang-ul este partea de 1. Și nu folosește și informatica? Păi, informatica folosește sistemul binar. Numai că acești chinezi, la acea vreme, și-au dat seama că sistemul binar este un sistem limitat. De ce? Pentru că el scrie într-un spațiu plan, iar ființa umană este așezată în spațiu tridimensional și cu variabila timp. Spațiu-timp. Einstein este primul care reușește să lege în sens concret spațiu și timp. Deci Einstein vine și spune spațiu și timpul nu este o constantă și o totalitate, un absolut, un infinit, ci este o mărime deformabilă, relativă. Băieții ăștia în China au luat concluzia asta de foarte mult timp și au zis orice sistem binar ne va ajuta să ne dezvoltăm până la un anumit nivel, dar tot viu, toată natura, tot ce vedem în jurul nostru funcționează după o trinitate. Și atunci au inventat acel sistem trinar. Nu știu dacă am spus corect, pentru că încă nu s-a formulat exact ce au încercat aia să facă, dar ei au renunțat la 0 și 1, iar la 0 și 1 au dat valoare de 1, 2, 3. Am înțeles. Și au creat acea bagua în taoism, care exemplifică lumea dinaintea creației și lumea de după creație. A apărut pentru prima dată în gândirea lor nevoia de a avea un început, timpul și spațiu. Ei au zis, domnule, nu putem fi infinit. Dacă am fi infinit, deci un gânditor chinez a zis o chestie foarte, foarte interesantă. Zice, domnule, dacă spațiul... Timpul în urma noastră ar fi infinit, da? Tot ar fi infinit, n-ar avea limite, înseamnă că n-am mai avea zi și noapte.
De ce? Pentru că lumina stelelor care ar ajunge la noi, ar ajunge de peste tot, din aceeași, deci din toate direcțiile, în același timp, nemai fiind lumină și noapte. Și atunci variațiile astea le-au arătat chinezilor că există o fluctuație, că există o dinamică, că există un început și un sfârșit în orice. Și a apărut pentru prima dată nevoia chinezii, pentru prima dată, în acea bagua, dau nucleul informației supreme sau inteligența artificială. Noi, în clipa de față, planeta, trecem de la o eră în care trăim în sistemul binar către o eră care va fi similară cu descoperirea focului. Numai adică... cum a fost descoperirea focului, descoperirea importantă focului, pentru omenire. Da, dar gândește-te că descoperirea focului a avut un impact asupra planetei, asupra civilizației, asupra întregului ecosistem, pe o durată cam de 5.000-10.000 de ani. Noi ceea ce descoperim acum și implementăm acum va în fi... În materie de inteligență artificială, da? Da, în materie de inteligență artificială, impactul va fi cumplit, pentru că va fi în câțiva ani. Prea rapid. Prea rapid. Deci schimbările din ultimii ani sunt foarte rapide. Le și vedem. Le vedem, le da. Vedem. Inteligența artificială. Deci oamenii în trecut, ca să înțeleagă, deci ei se nășteau și mergeau după aceleași, mureau și alte generații și alte generații. Ei, acum vedem că în 50 de ani, așa, sau cum eram noi în tinerețea noastră, cum s-au transformat. Cum eram în 1990. Cum eram în 90, acum. Da. Cum acum câțiva ani, bun, mă luptam pentru un Pentium 1 și acum nu mă mai mulțumește un i9. Da. Deci un salt calitativ, tehnologic, imens, imens. De fapt... Și unde se va ajunge? Adică în viteza asta deja e o vite... E o chestie, pe europenii sperie, singurii care nu se sperie... Sunt asiatici. În clipa de față, China a anunțat, prin două companii foarte mari, Huawei-ul și ZTE-ul, în care implicat și Lenovo și mai mulți gânditori acolo, așa, că dețin pentru prima dată un algoritm al inteligenței artificiale, primul algoritm de pe planetă care reușește să-și creeze proprii algoritmi, adică lucrează singur, independent. De acum 6 luni de zile de când China a făcut acest anunț, eu zic că am intrat într-o nouă eră. Mm-hmm. Pentru că inteligența artificială va schimba fundamental noi. Da, tu ești un om destul de citit, un om destul de pregătit, adică nu crezi că sunt și aruncate așa pentru investitori, pentru burse, pentru informații de astea care să informațiile să nu ajut. Vin. Informațiile astea nu vin din mediul online, mass media, mediul cercetării. Sunt două lumi separate întotdeauna. Planeta a fost împărțită în două lumi separate. Cutezătorii, cercetătorii, gen Einstein, gen Hopkins, oamenii care și-au format propriile sisteme de gândire departe de lumea cârcotașă și lumea cârcotașă. Informația asta vine din nucleul acestor oameni care nu le pasă de ce comentăm noi. Ei studiază. Ei bat la ușa. Mai ții minte filmul Star Trek? Da? La Final Frontier. Deci oamenii ăștia sunt la frontiera finală a gândirii noastre. Ei au curajul de a merge dincolo. China a anunțat că deține acest algoritm. China va schimba noima. Și de asta planeta este disperată, pentru că ei au două chestii pe care restul nu le mai au. Prima dată au acest potențial de a înțelege sistemul trinar, de a crea inteligență artificială, autonomă. Ea va fi în câțiva ani, în 10-15 ani, eu zic mult 10-15 ani, va fi autonomă. Exact cum e conștiința noastră. Și mai au ceva, implementarea tehnologiei 5G. În momentul când această tehnologie 5G se va implementa la scară planetară, ce ai tu, am și eu. Va fi un bun comun. Dar va domina ăla care domină inteligența artificială. De-aia se sperie toți acum de Huawei, vedem scandalurile astea între guverne. Nu-l mai acceptăm pe ăla, nu mai ne mai place de ăla. Nu pentru că sunt slab
calitativ în industria asta, ci pentru că ei aduc o schimbare de noimă la scară planetară. Cei mai puternici de până acum n-or să mai fie cei mai puternici. Mm-hmm. Se va schimba pur și simplu. Bine, dar nici cei mai slabi de până acum să nu devină cei mai puternici. Nu, nici. Da. Va fi o chestie foarte interesantă, va fi o lume, intrăm în prima fază a ei, înspre o lume a meritocrației. Sună altfel. Dacă așa va fi, înseamnă că... Și fii atent, cel mai frumos, eu studiez de foarte multe fenomenul Facebook. Eu sper că vorbești serios la emisiunea noastră. Foarte serios vorbesc. Studiez de foarte mult timp fenomenul Facebook, care acum toată lumea îl critică. Studiez în sensul, stai pe Facebook, urmărești ce pun oamenii? Prima dată nu mă interesează ce pun oamenii, că și eu am început să ajung la concluzia că statul mult pe Facebook este, știi... Dăunător. Nu dăunător, dar este un cronofag. Fiind cronofag, nu mai mă pot dezvolta interior. Aha. Ne dezvoltăm interior, nu mai am ce spune. Deci, de fapt, pe Facebook te afli, nu afli. Aha. Te afli întreabă. Corect, foarte interesant. Deci pe Facebook te afli nimic. Sunt lucruri vechi care se reiau, care, da. Dar Facebook-ul nu este ceva nou, ci pur și simplu adunci în dimensiunea informatică a ceea ce noi făceam de obicei. Pune la masă, cum spunea, nu știu cine, așa, și pe ăla deșteptul și pe ăla mai puțin... Dar așa a fost dintotdeauna, cum să zic, băncuța din fața blocului sau din fața casei. Mm-hmm. Stătea și ala bunul și ala rău și ala care cărcotea pe șanț. Cu ziarul, lumea asta a existat dintotdeauna. Imaginea din Moromeții, da. Ea și-a schimbat doar forma. Uh-huh. Facebook a apărut dintr-un motiv foarte, foarte simplu și foarte, foarte natural. Socializare. Schimbare rapidă de informații, capacitatea de a avea mai multe contacte. Dar ești de acord că nu mai e ce, pentru ce a fost el gândit. El s-a dus într-o altă direcție. Sau poate chiar pentru asta a și fost făcut. Și... N-a fost. Că am urmărit fenomenul. Zuckerberg, când a făcut acest nucleu împreună cu niște prieteni, la un moment dat ei au avut o discuție. Unii și-au dat seama de potențialul economic, unii și-au dat seama de potențialul de manipulare. Și unii de potențialul financiar. Zuckerberg a folosit o chestie foarte interesantă și de asta a și rămas în business, singurul de acolo care a rămas în business. A zis, hai să nu ne grăbim, hai să vedem unde duce. Și unul a întrebat, cum unde duce? Nu unde vrem noi, unde vor ei. A, deci este o afacere care a scăpat de mâini și a merge... N-a scăpat, a lăsat-o în mod taoist la mâna societății. Ce-i Facebook? E o societate. De fapt, dar la început. Gândește-te că... Nu știu dacă e chiar lăsată, dacă nu cumva... Primă fază, cum a început... La Stanford University. Exact. Am văzut filmul în exact, un moment nucleu, ăla când... Da. Ca un nucleu de schimb de informații, de coagulare. Între Zuckerberg și Moscovici, doi colegi. Doi colegi. Au fost doi oameni. Bine, între timp au fost trei, s-au mai certat, s-au mai carotat. Mm-hmm. Singurul care a rămas a fost acest Zuckerberg, care a înțeles că nu el este cheia succesului, ci noi, ce vrem noi. Utilizatorii. Și atunci el a dat această energie și această transpunere în materie a ceea ce am dorit noi. Și uite unde a ajuns. A ajuns într-un loc în care chiar nu ne-am fi dorit. Uh-huh. De ce? Pentru că în clipa de față Facebook-ul are cele trei nuclee. Nucleul de manipulare. Care e cel mai... Așa. Și cel mai... Nucleul de business, care funcționează. Foarte bine. Și în ultimul nucleu, care este din ce în ce mai restrâns, a oamenilor care vor să schimbe în mod real ceva. Mm-hmm. O informație. Sunt analiști care aruncă în Facebook niște informații care pe imagine, text, sunt contradictorii, sunt anapoda, e ca nuca cu peretele. Mm-hmm. Dar eu am observat că oamenii au un dar foarte, foarte interesant. Nici nu citesc, nici nu raționează acea informație și o distribuie. Deci primul apetit al omului, când nu are ceva de spus în lumea asta reală, distribuie, șeruiește. Îți dau un exemplu. Săptămâna trecută, eu de când sunt aici la 1 TV, recunosc, mai folosesc și eu Facebook-ul, săptămâna trecută am intrat pe pagina unui cunoscut de-a meu, așa, întâmplător, așa, nu dau niciun așa. Și omul distribuise o chestie care m-a șocat în, poate cineva, că s-au ciocnit două trenuri pe la Arad, nu știu pe unde, așa, ceva, cu nebunie, așa, era un fake, o treabă, așa.
Bă, am închis imediat și am zis, bă, să dau drumul la televizor, să văd ce e. Nimic, frățioare. Deci, ceea ce spui tu se confirmă. Deci, oamenii distribuie orice, orice lucru mărunt, orice așa, că li se pare lor interesant, că... Și în mod paradoxal, Facebook-ul, fiind o societate, fiind unii dintre psihologii mari ai lumii de astăzi, Gustav Le Bon, cel care pune bazele psihologiei sociale și a manipulării, el spune într-un mod foarte interesant, zice că societatea ajunge la un moment dat să fie o structură vie. Și te întrebi, stai puțin, societatea este un context numit de o persoană, două, trei, zece, noi creăm o societate. E, păi nu societatea, în momentul când acea energie există, se autofinanțează din tine și societatea te vrea pentru ea. Și atunci societatea face o chestie foarte interesantă. Egalizează conștiințele. De-aia se spune că într-o mulțime un om inteligent cu un om prost au aceeași valoare. Deci, amândoi sunt tanăi. Și votul lor la fel e de important. N-a zis Mark Twain că dacă votul ar schimba ceva, ar fi ilegal? El a zis. Da? Da. Și n-ar fi chiar așa la liber. Așa, și într-adevăr, deci votul nu poate schimba nimic pentru că este o societate. Facebook-ul arată în clipa de față că ceea ce gândeau oamenii la acea vreme particular pe anumite fenomene, Facebook-ul ajunge să transpună în realitate că această societate să fie vie, să te vrea pentru ea, să te folosească la maxim, să sugă această energie și dacă tu vrei să te extragi din ea, deficitul va fi al tău. Aha. De-aia există vorba îți place, nu-ți place, dacă nu ești pe Facebook, nu existi. Nu știu dacă e chiar așa. Și ba da, începe apropo, să fie așa. Ca să le legăm cu ziua de ieri, am văzut că foarte mulți oameni au evitat să mai meargă la deschiderea anului școlar și au preferat să spună de pe Facebook. Câte ceva, da. Apropo de asta, azi e ziua președintelui Consiliului Județean. Uitați-vă și dumneavoastră, te rog așa, ca să vedeți și dumneavoastră de ce ceea ce spune Dan are relevanță. Pentru că nu te mai poți extrage. Când vezi, uite, spunem și noi la mulți ani domnului Ionel Arsene, când vezi câtă lume, iată, la mulți ani, la mulți ani, binecuvântați, mulți ani, mulți ani, mulți ani, totul, da? Vedeți câtă lume, tu începi să crezi, mamă, toată lumea asta mă iubește, iată câtă energie și dacă, pozitivă și vine spre mine. Și dacă nu pun și unul la mulți ani, înseamnă că așa. Am o problemă. Da, da, da. Sau când faci o postare și toată lumea, felicitări, ca și cum e replica aia din BD, bravo, sau din Neamării Mileană, bravo, Cif, numai ție ți-a venit în minte ideea asta. Sunt niște lucruri care, într-adevăr, multă sănătate, fericiți, multă sănătate. Deci sute și societatea de și mesaje. Facebook-ul mai are un rol. Iată. Foarte interesant. Studiat tot de taoism. Taoismul spune în felul următor, că orice societate, rolul unei societăți e de a nu schimba nimic. Cum? Rolul unei societăți? Rolul unei societăți, în unii grupări, e de a nu schimba nimic. Pentru că în societate trebuie să ajungi la o mediere. Aha. În general, când mediem, oamenii de spirit înalt fac compromisuri. Deci el coboară ștacheta. Omul slab îi se ridică ștacheta pentru că el din nivelul ăla de slab. Da? Vedeți? Toate postările venite la... Așa. Cine le citește? Da. Ei, da. Se uită cine așa, să vadă care... Mă, în final, toată lumea, în final... Și începe să-ți placă atitudinea asta. În fiecare zi lumea te laudă. Mulți nu au ce spune pe Facebook. E o zi frumoasă, mă simt bine, sunt... S-au făcut un studiu, deci sunt oameni care studiază treaba asta. Și chiar felicit românii că sunt implicați în acest grup de cercetare. Sunt foarte mulți români care lucrează în Marea Britanie, Olanda și Statele Unite. În aceste grupuri care analizează activitatea Facebook. Și în activitatea Facebook s-a decelat o chestie foarte interesantă. Undeva în 90%, 91% din postări, oamenii spun despre ce spun alții. Deci, foarte puțin spun despre ei, despre ce fac ei, despre modul lor de gândire.
mă apuc astăzi să zic, Confucius a spus, mâine Iisus a spus, poimine, în final tu ajungi să fii un om care pur și simplu duce mai departe spusele altora. Aia înseamnă nedezvoltare personală. Nedezvoltare personală, da. Dar spune-mi puțin, Facebook-ul, eu am citit aici, poate l-ai citit și tu, un, mă rog, IT-ist, un român, Salim Verani, un antreprenor, educator, scriitor, este, nu-i român, este fondatorul Source Institute, mă rog, și a rezervat un concediu pentru a studia și prin spate Facebook-ul și, mă rog, el a făcut un articol, are vreun an de zile, aproape un an de zile, și spune, a fost întotdeauna mai mult rău decât toate celelalte. El care, el spunea, la toți prietenii spunea, făceți-vă Facebook, Facebook este ceva nemaipomenit, o să vedeți ce vă dezvoltați, ce vă... Ei, el după câțiva ani vine și spune, domnule, face mai mult rău decât toate celelalte companii tehnologice ce dețin înregistrări de confidențialitate dubioase, dar acum a intrat și că în ligă. A scăpat de Facebook nu este necesar numai pentru a te proteja pe tine, dar și pentru a proteja familia și prietenii. Aici cum stăm? Așa este. Deci în deja spatele, el te-a, te-a captat, te-a deci, prins de... Cei care lucrează în spatele, în spatele știi, ușilor, aceste interfețe pe care o vedem noi Facebook sunt... niște programatori, niște analiști care lucrează în niște formule matematice, în niște algoritmi. Totul e un algoritm. Ei reușesc din 100 de postări să te cunoască mai bine decât te cunoști tu. Mm-hmm. Ei cunosc după 100 de activități ale tale pe Facebook, da? Era o chestie în 99 de activități, știu profilul tău perfect. De ce? Pentru că ei văd ce culoare, ce fel de fotografie, ce fel de formulă, ce fel de limbă, ce fel de apucături ai, cui dai like, cui nu-i dai like. Deci ei văd toate treburile astea și în felul ăsta, treaba e fiind științifică, pe formulă matematică, vorba unuia, pe persoană fizică, ei matematic știu să afle despre tine. E, Facebook-ul este doar un început. Facebook-ul nu va reuși să depășească impactul cu tehnologia care apare în clipa de față, informația artificială. Facebook-ul va fi o etapă. Ca exact, să înțelegem ceea ce spui tu, da, exact ca să te completezi. Deci ei dețin și continuă să creeze acorduri false despre produsele pe care le trimiți prietenul. Ori unde dai un like, Facebook vede ceea ce citești, caută cuvinte. Deci asta devine, deci vede ceea ce citești. Caută cuvintele cheie de pe pagine, ți le asociază, știe cât timp petreci pe Facebook și pe diferite site-uri, își citesc mesajele private, au introdus proprietăți care îți pornesc microfonul de la telefon, îți pot accesa fotografiile prin recunoașterea feții, asta e foarte tare, deci asta e foarte tare, deci recunosc fotografiile, diferite fotografii ale diferitelor persoane, care tu nu ești pe el pe pagină, dar el te... pentru asta a fost făcut, exact. Oameni buni. Pentru asta a fost și făcut. El a avut... Deci da. Fii atent. Se numește legea ruletei. E o chestie pe care Einstein le-a explicat-o unor oameni ca să înțeleagă de ce el vine cu această teorie a relativității, în care el schimbă noima acelei cunoașteri de după 1900. Și el spune, zice, dacă Dumnezeu ar fi o persoană care să aibă o ruletă, la masă, e un număr limitat de oameni care joacă la acea ruletă, eu nu pot să controlez câștigul și pierderea și câștigul. De ce? Pentru că, în mod paradoxal, liberul arbitru nu-mi permite să știu când vei câștiga tu și când vei pierde. Și atunci, ca să pot crea această masă de control asupra deficit-câștig, trebuie să creez mai multe mese de ruletă în același casino. Și realitatea de la una, în momentul când se manifestă în cealaltă, automat capacitatea mea de control este mai mare. Exact asta a făcut și Facebook-ul. Facebook-ul, Zuckerberg, care este un foarte bun informatician, știa de chestiile astea, de noimele astea matematice. El a studiat foarte mult teoria probabilităților, relativități. Și atunci ce a făcut? Măi, ca să ajung la... capacitatea de a crea o tehnologie, de exemplu, recunoașterea chipului sau recunoașterea vocii sau recunoașterea comportamentului, am nevoie de cât mai multe informații. Cum pot face să am mai multe informații? Lăsându-i pe oameni să distribui liber propriile informații. Și vedem că oameni pe care credeam serioși
Ne-am băgut, se distribuie toate... ba în chilos de nu știu unde, ba nu știu de așa, ba țin ei să se laude că sunt nu știu în ce zona planetei, sunt nu știu pe unde, fac plajă, fac... Și noi, postând în fiecare zi, dând detalii despre viața noastră, ele sunt catalogate, ele sunt analizate, ele sunt stocate, ele sunt sintetizate. Facebook-ul va avea o limită. De ce? Pentru că intrăm în era inteligenței artificiale. Am o rugăminte la cei care ne privesc să se uite la un film foarte interesant numit Cercul. E un film care începe să povestească despre cum va arăta societatea noastră în viitor. La frontiera dintre tehnologia de până acum și tehnologia care va urma să fie. Chiar îi rog să se uite pentru că este un film în ultimii... The Circle, nu? Da. E un film nou din 2017, dacă nu mă înșel, cu o distribuție excepțională. E un film care pur și simplu te pune pe gânduri pentru că e un film care ridică ștacheta. Așa va fi. Nu s-ar putea să fie. Așa va fi. Când a fost momentul, că azi e 11 septembrie, când a fost momentul ăla cu 11 septembrie, se întrebau mulți, mă, de unde le-a venit ideea? În filme a apărut, în filme americane. Toate lucrurile astea apăreau. Să nu vă închipuiți că tot ce vedem... în filme este imaginația realizatorilor, producătorilor. Gândiți-vă că s-a investit... Bine, putem face o emisiune foarte interesantă despre cum au reușit oamenii să înțeleagă cum vrem noi să gândim pe cel puțin 1000 de ani, folosind anticipația și distopia. Utopia și distopia. Este foarte interesant. În anticipație, cei care creează acest fond al anticipației, literaturii, filmului de anticipație, lucrează în două galerii. Galeriile utopice și galeriile distopice. Care este masa cea mai mare de filme și de literatură între cele două? Procent. Pentru distopie. Și acolo oamenii au observat că dând personalitate unui aliens, unui așa, de fapt nu sunt decât caracterele noastre intrinseci. Da. Chiar filmul Avatar, care iarăși un film care iarăși ridică ștacheta foarte mult, filmul Avatar ne pune într-o situație foarte, foarte reală. Filmul nu este distopic. Când a apărut. Filmul nu este distopic. Da. Filmul arată clar caracterele umane de ființă rapace, distrugătoare și dintre cei care vor să se salveze. Să ne revenim totuși, să revenim la vremurile noastre. Ne întoarcem după un scurt moment de publicitate. Iată la ce ar trebui noi să ne gândim și ce ar trebui, la ce ar trebui să reflectăm noi zi de zi. De fapt, la ziua de mâine. Publicitate și ne întoarcem.